să nu ne mintă nici clipa, nici vecia. Trăiască libertatea, trăiască România! În avalanșa de controverse și de discuții stârnită de moartea lui Adrian Păunescu, o opinie, una care aparține jurnalistului Cătălin Tolontan, aruncă o nouă perspectivă asupra fenomenului de masă care a fost cenaclul Flacăra. Cătălin spune pe blogul său că Flacăra a fost primul brand multimedia din presa românească. Era asta cu 30 de ani înainte ca acest brand să devină o modă și cu câțiva ani înainte ca el să apară de altfel. Păunescu scria și o făcea foarte bine. Revista Flacăra se vindea în tiraje record și se epuiza imediat ce ajungea pe tarabe. Făcea emisiuni la radio, transmisiuni în direct, organiza concerte, evenimente, filme, documentare. Și ca să nu uităm de comunicarea permanentă cu spectatorii concertelor sale prin acele bilețele care circulau din sală către pupitrul său, exact ca un precursor al messengerului din zilele noastre. Una peste alta, mai presus de oricare altă însușire, Adrian Păunescu a fost un comunicator desăvârșit. Capabil să motiveze, capabil să inspire. În spectacolele pe care le organiza pe stadioanele țării, punea la bătaie toată energia și toată carisma sa, pentru ca mesajele pe care le livra să ajungă fix acolo unde trebuie, în conștiința publică. Iar asta a făcut poate ca și astăzi, la două decenii și jumătate de la dispariția cenaclului Flacăra, românii să știe încă și să fredoneze încă acele imnuri ale acelei generații. România! Trăiască în fericire și liniște poporul, trăiască România, trăiască tricolorul. Trăiască România, trăiască libertatea, trăiască România. Da, o cunosc melodia. Nu mai mi-aduc aminte că acum am 41 de ani. Mergeați des la cină? Da, ascultam muzică de-a lui Adrian Păunescu și chiar îmi plăcea. Era un foarte bun actor, era un foarte bun orator, era un foarte bun poet. Chestiile astea, pur și simplu, cum am mai zis, rar se întâlnesc în aceeași persoană. Și, sincer, noi am pierdut o personalitate pe care nu cred că o să mai întâlnim. E jumătate din mine care nu mai este. Da, da, da.